Asta este o probă că exista construcția. Cum era ea? Că era o coceabă, că era pe jumătate de dărâmată, dar exista și asta a ars. Ei, acum ăla, de ce s-a trezit suspiciunea la ăștia, la familia Marin? Pentru că Nedelcu a zis că e a lui construcția asta. Nedelcu a zis că e a lui? Da. Și că cumva el și-a asumat faptul că incendiul a pornit din vina lui, că n-a fost atent, nu știu ce, așa spun ei. Da, la asta l-am adus ca să se vadă că exista construcția. Că că nu era, că era pe jos, construcția aici a ars, da. Dar de ce azi v-ați prins? De la ce foc? La 8 dimineața? Cine se... La 8:30 eram pe la monument. Că în perioada când a fost caniculă 41 de grade, în fiecare zi de mică eram aici, în caz de incendiu ceva, să plec. La 8 aprilie, să plec rapid. Dar atunci a fost iar temperatura mai așa, 8:30, când m-au sunat 1-2. Se vedea fond dincolo de deal și mai ai ce pe deal, numai dincolo de deal, bănesc și vreo gospodărie, face curățenie pe curți. Sunt la de oră, sună telefon, 1-2, aveți incendiu acolo. Aveți incendiu, da. Și am plecat repede. Țara noastră, cea minunată, nu e pe primul loc în lume la toate categoriile olimpice, dar cu siguranță e pe podium când vine vorba de accidente bizare sau absurde provocate din neglijență sau prostie. O să spuneți că se întâmplă și la case mai mari. Într-adevăr, dar nedumerirea noastră e de ce se întâmplă la casele cele mai mici, din cele pe care nu le mai bagă nimeni în seamă și care n-ar trebui să aibă parte de un așa tratament. Când se întâmplă câte un astfel de eveniment nefericit, el generează la rândul lui o cascadă de alte încurcături din cauza debandadei care domnește prin toate codloanele instituționale. Cine i-a dat foc? Păi nu știu, zice că a bătut soarele într-o sticlă, sticla s-a făcut ca o lupă și a luat foc paile murdare. Să zic că mersi că nu i-a luat foc și casa. Să zic că mersi că el avea niște cauciucuri acolo, cât lumea și pământul are niște cauciucuri acolo. Nu știu, n-ați văzut acolo. Păi la casa lui n-ajungea întâi. N-ajungea, dar acum, da. Casa lui Nedelcu. Deci avea niște cauciucuri. Da. Au ars cauciucurile, a venit pompierii, le-a stins. Domnul meu, cine știe cine le-a dat foc? De la ce a luat foc? Cum a luat foc? De la cine a luat foc sau cine i-a dat foc? Nu știu. Mă bagă pe mine, nu mă bag pe mine. Lasă că eu îl cunosc pe domnul. De la televizor, tot de la televizor. Cineva a dat foc o mână criminală sau așa a bătut soarele? Dar ce dracu era să-i dea foc la o mână criminală? Un bordei era cu două țigli, cu două azbăcimenturi. La Balega Moale doar o mână de apă trebuie. Incendiul a avut loc astă vară. Da. În luna... August. Da. Da. Și au venit pompierii, a anunțat... Cine a anunțat pompierii? Sau la 112? Mocanu Nedelcu. Mocanu Nedelcu, așa. El a anunțat pompierii, da. Dumneavoastră erați la... La servici. Noi locuim la Tulcea, erați la servici. Da. Când ați aflat de incendiu? Pe data de 31 august, când am venit acasă, cum venim la o săptămână la două. Obișnuit. Am intrat în furt, ne-am plimbat de jur împrejur, intrând în grădină, am văzut incendiu. La momentul de atunci, soțul meu a sunat la 112. După ce a văzut? Deci o săptămână sau... După ce a fost incendiu? Da, după. Când ați venit dumneavoastră, ați constatat că era arsă Saivanul. Magazia sau Saivanul. Saivanul care... De acolo zice că e mărul discordiei, care soțul meu la moșteni l-a închis de acum 70 de ani. Uite, soțul știe mai bine. Așa. Luați loc și spuneți-mi așa. Deci, acest magazie sau Saivan, cum îi ziceți? Îi zice Saivan pentru că acolo țineau oile pe timp de iarnă. Tatăl dumneavoastră. Și că noi. Noi aici suntem născuți, aici suntem crescuți împreună. Aici am locuit dintotdeauna. Dumneavoastră și? Născut, crescut, aici pe terenul ăsta. Soția după... ziceți noi cine? Adică tatăl. Și fratele dumneavoastră sau ce aveți? Ei s-au căsătorit și fiecare a plecat la casele lor. Omul e o salcie strângătoare.
Deci Nea Nedelcu. Da, domnule. Când s-a întâmplat, domnule? Când a luat foc asta? Acum cât timp? Anul trecut, în luna august, sincer. 23, 24, nu știu. În august. Bun. Ei locuiau... Ei locuiesc la Tulcea, nu la Tulcea. Ei vin, v-am zis, și ei au venit după vreo 2 săptămâni, au văzut că ars, n-au anunțat. Vin aici vara, Vin, uite, au semănat o leagă acolo și atâta tot. Un pic de că, uite, văd eu că o mică grădină. Bun. Și nu au dat ei telefon la Eu personal am dat, că ardea focul și eu am baraca asta aici și... și ți era frică de da, normal, și eu am băut acolo, am balozi de lucernă, balozi de pai, erau. Da, e pe proprietatea dumneavoastră sau e la primărie? Nu. Este a mea, cu acte în regulă, tot. Deci au zis, puteți să verificați, dacă tot mergeți la primărie, verificați toate, așa ca să fie treaba oablă, să nu... Eu am să încerc să vă explic de ce, uite, văd că e o împrejmuire, asta cine a făcut? Asta este ocolul silvic, pe toată asta aparține ocolului, Ocolul silvic pentru pădure? Da, aici a fost dealul ăsta așa, până în 80 ceva au plantat copaci aici. Și uite aici mai văd că asta nu e făcut de două ocolul silvic, asta aici, partea asta. Nu, asta tot ei au ocupat aici, au făcut aici. Da, gardul care e împrejmuit acolo aparține ocolului și de acolo încoace primărie. Cine bănuiți că ar fi dat foc? Nu știu, domnule, că eu nu stau să urmăresc cine. Eu am avut noroc că am văzut că ars. Mocanu Marin a moștenit de la tatăl său o magazie de chirpici folosită pe post de saivan de oi undeva pe un deal din comuna tulceană Greci. A moștenit-o fără acte și a folosit-o cum s-a priceput dumnealui mai bine, până când, în vara anului trecut, amenajarea a luat foc, arzând în totalitate alături de 500 de metri pătrați de vegetație uscată. Marin nu mai locuiește permanent în comună și s-a mutat cu soția sa la Tulcea, dar și-ar fi dorit tare mult să devină proprietar cu acte în regulă pe cocioaba depaiantă de pe dealul școlii. Familia a folosit locul pentru a construi un saivan sau o magazie în care au ținut, stați jos un pic, pentru a ține animale. Această situație e cunoscută de primărie sau este o surpriză care v-am anunțat-o eu acum? Nu este surpriză. Știți că a fost un incendiu acolo. Da. Din cauza asta am venit noi. Problema este că este ocupat abuziv de domnul. Din ce an este ocupat abuziv? Asta o fi. Cu aproximație. Deci de când vă știți dumneavoastră secretari în primărie? Moment. Păi da, dar ocupând un loc abuziv, nu înseamnă că e a vostru. Deci se spune așa. Se moștenit de la tatăl meu. Nu se moștenește un bun pe care îl ocupi abuziv. Deci noi am depus niște hârtii la dumneavoastră. Da, ați primit răspunsuri. Da, ați primit răspunsuri negative. Dar ce anume, în hârtiile care le-ați primit și la care a răspuns primăria, ce au cerut dânsii dreptul de să recunoască dreptul de proprietate pe terenul respectiv? Da. În ce calitate? Păi n-aveau nicio calitate. Dar de folosință îndelungată, fără ca primăria sau altcineva să se sesizeze de această folosință, și de construirea, ziceți dumneavoastră, abuzivă, dar nesancționată de către primărie. Asta ce înseamnă? Complicitatea primăriei la abuzurile pe care le face un cetățean, dacă ziceți că ăla e un abuz. De când este construită casa, acea saivan? Înainte de 59. Ba e aici, ba nu e aici. Hai la groapa cu furnici. Deci, înainte de 59. Asta spuneți. Bun. Dumneavoastră spuneți așa, că ziceți, tatăl dumneavoastră cotiza către... Tot timpul i s-a cerut să dovedească proprietatea. Cui? Când? Dumnealor. Ați primit nenumărate adrese să eliberați locurile. Da, ați primit în vechime, ați primit. Nu a primit nimic. Ați primit și dumneavoastră și Mocanu, Nedelcu. Păi, dar nu vă pot spune pe loc. Și Nedelcu a primit. Și el a folosit terenul respectiv. Are tot așa o bucată intrată abuziv. Stați un pic, să le luăm pe îndelete. Nu numai dumneavoastră ați fi folosit abuziv acel teren, care de fapt este al primăriei. Cred că este fiind dealul comunei, este pe teritoriul comunei Greci, dar pe teritoriul comunei și proprietar cine este? Proprietar, cred că ocolul silvic.
Ia uzi. Nu e Ocolosimii, nu e Ocolosimii. Dar cine e proprietarul? Nu e Ocolosimii. Dar cine e? Se poate verifica prin lucrarea. O să aflăm. Momentan se lucrează la planul cadastral al comunei. Și atunci vom afla cine e proprietar. Deocamdată nu se știe sigur cine e proprietar, dar proprietar pe locuința aia mititică unde se creșteau ei animale și ulterior cauciucuri. Dar nu cred că este locuință. Nu e locuință. Nu putem spune că e locuință. E o cocioamă, o amenajare. Nu trebuie să... O amenajare. Cum o numiți dumneavoastră? Nu trebuie să bagatelizăm niște treburi de astea. Au crescut animale cândva. Au crescut animale. Cei care au animale și în câmp, la fel, au saivane, nu? Făcute de ei. Au contracte de concesionare, nu? Au contracte de concesionare în câmp. În câmp, toți crescătorii de animale au animale în câmp. Păi totdeauna, iar contracte de arendă, de închiriere sau de concesionare au toți proprietarii de animale în câmp. Adică la Balega Moale doar o mână de apă trebuie. Asta pe care primăria spune că e a dumneavoastră și că e construit abuziv, exact. De fapt el declară în Nedelcu pe propria lui, răspunde că de fapt e a lui și nu a dumneavoastră. Exact. Am înțeles. Da. Motivul pentru care s-a făcut această ștergere din procesul verbal, care știți dumneavoastră că l-ați văzut, dar n-aveți o copie după asta. N-am vrut să vă dea. Nu, nu suntem noi cei care n-am participat la... Deci oricum au modificat acest. E modificat aici în procesul verbal. Aici scria. Aici scrie, sus. Nu mai este, l-a șters. L-a șters cu... Uitați, să cunoaște modificat. Uitați, dacă vă uitați... În acest răspuns al primăriei zice așa: având în vedere constatările, vă rugăm ca în termen de 15 zile să prezentați documente de proprietate valabile referitoare la extinderea pe cele 500 de metri. Faptul că dumneavoastră ați îngrădit, vă cere să prezentați documente că sunteți proprietari de vreme ce ați îngrădit. Da. Îngrădirea de cât timp a fost făcută? Înainte de 59. Aha, înainte de a cădea comunismul. Cădea comunismul. Aha. Unii se laudă cu lasere, alții cu ruine de pe vremea lui Paz Vantechioru. Subsemnatul Mocanu Marin, cu domiciliu în Tulcea, județul Tulcea. Deci vrea reconstituirea terenului Târlei de Oi și a terenului de pe timpul lui Ceaușescu din anii 1960-1989. Pe timpul lui Ceaușescu, tata avea contract de lână, carne, lapte, ducea la cooperativă. Așa, lui domnul Herța. Înainte de sărbători pascale, așa, i-a explicat cum să... Cum ați plătit terenul? Da, citești, da. Și cu asta o să mergem la primărie, da? Hai să uitați, și asta este formă. Asta ce spune? Domnule primar, ce este imaginea, subsemnatul Mocanu Marin din comuna Grej, județul Tulcea, deținând proprietate pe strada Culmea Pricopan, număr 28, vreau terenul din spatele grădinii, până în ocolul Siglic, unde a fost o târlă de oi a lui tata, Mocanu Radu, din anul 1955, vreau să fie cuprinsă în certificatul de proprietate, numărul cadastral 30101, înscris în cartea funciară 30101, Oad Greci, având proprietar Mocanu Marin și Gina. Vă mulțumesc pentru înțelegere. Da, vrea să fie adăugată la proprietatea asta care este... Exact. Și zice că se termină programul cadastral, o să ne-l dea. Nu zice că o să vi-l dea? Ia. Deci, urmare celor relatate de mai sus, precizăm că vom da curs solicitării dumneavoastră în momentul în care se va finaliza înregistrarea sistematică a UAT, adică Unitatea Administrativă Teritorială Greci, și vom deține datele exacte ale imobilului la care faceți referire. Da, dar asta nu vă... Nu, ei vă zic că... ne duce la plimbare. Vă duce cu zăhărelul. Acum am aflat, vă duce cu zăhărelul. Dacă documente nu sunt, proprietatea nu cade din cer. Vă spun de la început, dânsii au depășit limita cu mult față de ce aveam. În sensul că au împrejmuit și că au construit acea amenajare. Că toată lumea, dacă zice că e construcție, zice că nu e. Păi nu e, dar e ceva acolo, ce e? Nu mai spun că înainte de arde, aia era deja de răpânată, să nu crede că a fost de nouă și ars. Sunt de acord cu dumneavoastră, dar cine era proprietarul ei? Păi nu știu. Dumneavoastră? Nu. Ei erau. Adică nu erau proprietari. Nu, dar proprietatea asupra unui imobil ți-o dă. Odată să ai terenul, a doua să ai acte de construcție. Și dacă n-ai făcut și construcția, este cine-i proprietar?
Cine e proprietar este o construcție ilegală. E ilegală. Nu există proprietar. Bun, și dacă o distruge cineva, dacă venea vecinul și dădea foc, bună oară, ce zice? Mi-am dat foc că e a mea, că e a nimănui, sau cum? Deci eu nu știu, mă gândesc că dacă i-a dat foc, poate au venit mărțienii. Gândiți-vă la următorul aspect. Da? Până nu se demonstrează că... De atunci, da. Pe primărie n-a deranjat. Când construia tatăl dumneavoastră animăluțe? Pe vremea comuniștilor. 50 și cât? Înainte de Revoluție. 59. Înainte de 59, noi acolo se născut, acolo se cresc. Da. Și atunci creștea animăluțe. În ce an suntem noi? În 2025. Mai bine. Păi și ce spune asta? Că pe primărie n-a interesat-o, că deși era proprietatea ei, n-a interesat-o că cineva crește animale pe locul ăla. Nu ia impozit, nu... Atenție, până nu avem o măsurătoare exactă... Nu știați că era terenul primărie. Știam, dar n-aveam o dovadă, trebuia să fac, pentru că nu era dacă era o singură situație, da. Acum am descoperit că sunt toate situații și trebuie să rezolvăm. Sunt mai multe, da. Se va rezolva, voi încercăm să rezolvăm. Terenul ca atare tot la dumneavoastră era. Că, pe ce se bazează această lege specială a uzucapiunii? Îi dă dreptul celui care a folosit un teren un timp îndelungat, de care proprietarul nu s-a interesat, exact ca dumneavoastră. Nu v-ați interesat. Era aia acolo. Când v-ați interesat? Când a luat foc și că avem să vă întredea. Stați așa să ne gândim. O să verific și am să vă dau, acum nu am secretarul la dispoziție, să vedem dacă nu cumva, de când s-a împădurit dealul școlii, nu cumva este preluat cu totul de ocolosit. Merg la mașină, da? Da, mergeți. Adică să fie el proprietar? Da. Aurora, te rog, verifică dacă dealul școlii e la noi în proprietate sau la Ocolo Silvic, la direcția Silvic. Bucățica, care a rezultat acum. Am înțeles, mersi. Dealul școlii este la Ocolo Silvic. Ei sunt ce? Proprietari? Proprietari. Luat terenul cam cu japca pe timpul Ceaușescuilor, când s-a plantat, deci el a fost despădurit, a fost chel și a fost luat prin anii 80 când s-a plantat puieții aia de pin și a fost preluat, iată, în administrare, nu numai în administrare, și în proprietate de către Direcția Silvic. Deci nu dumneavoastră erați proprietar, ei. Da. Și dacă dânsii vor să deschidă o acțiune în instanță... Iar acum, în urma înregistrării sistematice, bucățica aia rezultată ca diferența aia intră la noi. Adică locul unde a avut loc incendiu. Da. Dar încă nu am măsurătoarea. Urmează să se stabilească. Asta se întâmplă la tot ce înseamnă măsurătoare. S-ar putea să vă revină tot dumneavoastră. Da, pentru că Ocolo Silvic are înțelușat și intabulat ce au ei. Procesul verbal încheiat de pompierii care au stins focul vara trecută menționează că incendiul a avut loc pe strada Bisericii numărul 56. Au contrasemnat documentul viceprimarul și șeful de post. Ce este de-a dreptul curios este că această adresă nu există în Comuna Greci. În primăvara lui 2025, postul de viceprimar este declarat vacant pe site-ul primăriei, iar șeful de post nu e nici el de găsit. Mocanu Marin, cel care dorea să devină proprietar, pe coliba care a ars, deschizând un proces de uzucapiune, bănuiește o conspirație coordonată de vărul său pentru a-i lua terenul de sub picioare. Mie zice, domnule, tata al meu a avut saivanul ăsta în folosință de nu știu când. Avea niște oi acolo și avea niște oi. Da, de post. Și acum care era problema lui? Sau care e problema lui cea mai gravă? Că i-a ars baraca. Problema lui e următoarea. El zice, băi, baraca aia n-a ars așa singură, că... Nu știu, acolo i-am dat foc, am aranjat-o de strățea. Și cum a ta e fi dat foc și de ce? Pentru că a văzut el că atunci când a venit pompierii, a venit pompierii de la Măcin. Mata ai chemat. Da. Deci că a sunat și ei la 112. Cine ei? Ăsta, Mocanu, Marin și cu Gina. Dați-mă o secundă. Ei au venit după 2 săptămâni și au văzut că e arsă asta. N-a sunat el. Păi, dar acolo sunt înregistrate, mă, când sun la 112. Dom'le, eu am sunat la 112, că ardea. Am sunat, a venit băieții, aici au tras
mașina și au stins. Uite, acolo a fost țigănie. Acolo. Aici a fost arsura. Da. Hai să intrăm pe aici. Deci astea sunt urmele incendiului ăla care ei și zic o mână criminală. O mână criminală, adică Aici aveau depozitate niște vițe de astea care au avut-o. A ars toată partea asta pe aici. Pentru că ei n-au mai săpat, n-au mai așa. A crescut buruiana mare și a luat foc. A lăsat așa, ca să zic, neîngrijit. Neîngrijit. Asta, uite, asta e... Deci era un adăpost pentru animale. De acum 150 de ani în urmă. Deci te suspectează, mă, dar eu nu înțeleg. Te-ai certat cu ei? Nu suntem în relații de prietenie de o viață întreagă. Părinții, taică, sus cu taică, mi-au fost frați. Ați auzit? Deci dumneavoastră sunteți cumva verișori sau? Eu cu el sunt verișori, să l-ai mai... Dar ăsta e un om bun la. El nu vorbește cu frasul, cu sorța. El le-a bătut pe al de sorța, le-a bătut aici. El se judecă cu al de sorța, acum că le-a bătut pe sorța, pe nepoasa, le-a băgat când au venit aici, le-au bătut. De ce? Păi să nu vine că ei au semnat, i-au dat casele pe numele lui toți, au renunțat al de sorța toți și i-au dat casele lui. Și așa. Pământul de la câmp aveau fiecare așa. Și când s-au făcut actele, s-au trecut pe numele lui. Că așa scrie la carte. Ca după ce se termină cu actele, să le dea la fiecare înapoi pământul. Și el nu le-a mai dat pământul înapoi. L-a oprit el. Înțelegeți dumneavoastră? Omul e o salcie strângătoare. Incendiul a avut loc, deci am găsit... Incendiul ăsta a avut loc până în jos, aproape de casă. De gutoi. Până la gutui. Toată partea asta a ars până la gutuiul ăsta, ca să vedea la verde. Dar vița de vie a scăpat. Nu, vița de vie e uscată. Și cum, uitați că mai foarte puțin. Și nu le-a mai... Nu, n-am mai dat deloc, că ăsta e... A ars iarba. A ars iarba și a ars și frunza de la copaci, a temperatură. Am înțeles. Da, ce, ați avut ceva împotrivă că a anunțat vecinul la... Dar nu că a anunțat, problema e că nu ne-a anunțat pe noi. Deci după o săptămână de zile, după o săptămână de zile, am ajuns noi acasă, am găsit ars, am sunat la 112. Explicația era așa, dar nu e treaba dumneavoastră că a fost magazie care e pe pământul nimănui. Adică grădina. Azi grădina explicația asta, care a oferit-o el, a zis, nume, dar nu are nicio legătură cu proprietatea. Are legătură, că deci a ars tot zidul ăsta, a ars toată curtea asta care a ars până acolo la ăsta, dacă mai avea puțin și ne-ar dea și casă. Primăriei, a pompierilor sau a vecinului era să vă anunțe pe dumneavoastră. Trebuia să ne anunțe cineva, nu? Pentru că a atacat incendiu, a atacat... Putea să arde și deja arde acasă. Am înțeles. Uite, pe lui n-a atins-o. E nu, că a făcut gardul ăsta jumătate, l-a făcut după ce a ars. După ce a ars? După ce a ars a făcut. Înseamnă că i-a ars și gardul lui? Nu i-a ars nimic. Avem poze, facem dovadă să vezi că lui nu i-a ars absolut nimic. Bun. Nimic. Dar îi reproșați ceva dânsului? Păi da, fiindcă vă reproșăm cu hârtii, care acolo scrie în procesul verbal că își asumă, așa, e proprietatea lui, așa, la numărul 56, care nu există adresa asta. Nu există adresa asta, 56. Procesul verbal al cui? Al pompierilor? Al pompierilor, care l-a făcut, da. Haideți să vedem actele. Haideți să vedem actele. Ăsta este procesul verbal făcut de către pompieri cu privire la evenimentul care a avut loc în august anul trecut. Da, în acel incendiu. Și ce scrie? Puteți să citiți ce scrie? Deci așa, consecințe, pagube, Mocanul Nedelcu. Pe strada Bisericii, numărul 56, o adresă care nu există. Deci au pus un număr strada care... Bisericii să există până la colțul gardului la el. Da. Deci pe partea opusă. O greșeală pe care n-a sesizat-o. Deci numărul 56, asta nu există. Nu există. Și care e explicația? De ce au trecut numărul ăla de care nu există? Ca să încurci treburile. Serios? Da, să încurci treburile. Dar de ce se Iar aici... Așa, vă rog. Aici spune așa. Ars așa 500 de metri pătrați, vegetație uscată așa, o magazie de 10 metri pătrați dezactivată așa, confecționată din lemn și paiantă. Cei doi veri, Marin și Nedelcu, nu se iubesc nici cât negru sub unghie. Marin crede că Nedelcu vrea cu orice preț să pună mâna pe terenul din spatele casei, unde se afla saivanul făcut scrum astă vară. Nedelcu neagă orice implicare și amintește că părinții lor, frați fiind, s-au păruit până la leșin pentru aceleași dispute ridicole. În continuare, nu mai spune nimic. S-a șters. S-a șters. Da, a mai existat ceva? Sigur, vă completăm din coace. Și al doilea proprietar. Se spune aici din coace, așa.
În data de 24 august 2024, secția de pompieri Măcin din cadrul ISU Delta Tulcea a intervenit pentru stingerea unui incendiu la adresa strada Bisericii numărul 56, care se repetă greșeala Greci, și nu la adresa indicată de dumneavoastră din strada Culmea Pricopan numărul 28. Am înțeles. Deci nu se ia, da? Greci. Iar procesul verbal întocmit în urma intervenției a fost asumat prin semnătură în calitate de proprietar chiriaș de Mocanu Nedelcu. Proprietarul acelei pagube care s-a făcut la incendiu ar fi, după această precizare a Ministerului, adică Ministerului de Interne, care este și răspunde și de pompieri. Deci prin asta se dovedește... Mocanu Nedelcu este vecinul nostru. Am înțeles. El își asumă. Am înțeles. Așa, și ne ar și grădina până aproape de prima locuință. Așa. Și asta așa. A scos procesul verbal, l-am văzut, l-am citit împreună. De către cine e semnat? De către cine e semnat și aici scrie așa. E semnat de cine? Din Mocanu Nedelcu, proprietar. Cel care a făcut anunțul la pompieri. El a anunțat la un... De Mocanu Nedelcu, de viceleprimar, da, și de șeful de post. Aici, mai jos. Mai jos. Aha. Toți au fost de acord cu adresa greșită care a declarat-o Mocanu Nedelcu. Deci strada se potrivea acum, numărul nu se potrivea. Nu se potrivește nici numărul. Păi pe unde a făcut intervenția? A venit pe aici? Prin spate. Acolo. Și acolo este ce stradă? Pe la capul dealului. Și acolo e stradă? Aia? E strada Bisericii, dar nu 56. Înseamnă că nu e aia. Ați văzut, cum se cheamă, cel proces verbal întocmit la incendiu? Nu. Este semnat așa de viceprimar, de șeful de post și de Mocanu Nedelcu în calitate de cel care a sunat sau ca proprietar al terenului? Nu vă pot spune ceva care nu am văzut. Da. Intervenția a avut loc pe strada Bisericii numărul 56. Există? Strada Bisericii numărul 56. Pe asta de pompieri, pe Bisericii 56. Trebuie să verificăm evidențe. Cât vă trebuie ca să verificați? Acum verific. Bisericii 56. Locul unde a avut loc incendiu, da. Deci asta e. Ce să mai vorbim? Pe procesul verbal întocmit de pompieri este trecut strada Bisericii 56. Există? Nu există procesul 56 pe strada Bisericii. Bine, și atunci unde a avut loc incendiu? La ce număr? Ba e aici, ba nu e aici. Hai la groapa cu furnici. Normal trebuie la primărie să aibă un document care să se vadă dacă eu cred că s-a referit la locul respectiv, da. Sigur, la primărie am pus un avocat în care își cere din nomenclatorul stradal să ne dea adresa și nu vor să dea nimic. A trecut o lună jumate. Nu suntem afectați. Nu suntem afectați. Era pericol să împină pe dealul școlii incendiu. L-am stopat și... Ați fost și alții cu pompă, cu ce? Cu motometrage și stingătoare. Cu stingătoare, da. Ce a ars? Ce-ați uscat? Ucitați uscat, da. Dar un magazioară, un saivan, ceva? A fost de acum 20 de ani. 70 de ani. Un fel de... Mă trebuie să vorbesc și acum ca să vorbesc. 20 de ani. Staul de animale care l-a construit abuziv. Zi din pământ, era în dărmat, n-a funcționat bine, 20 de ani. Cine l-a construit abuziv? Nu știu 20 de ani ce l-a construit. Bănuiesc că bunicii s-a spus. De unde știți că avea doar 20? Mai mulți, vechi. Am înțeles la poliție, de la alții declarații fac cu alte persoane în zonă. Deci, ați observat că erau reste, văd și acum, le-am observat și eu. De acord, da. Bușteni de ăla, adică ce-a pus omul, ce-a avut? A pus el, dar construi magazioara aia. Ce era? O magazioară? Nu era magazii, avea niște animale acolo, niște animale. Dar n-au ars animalele. Dar n-avea animale acolo, dacă vreo 20 de ani. Avea niște cauciuc, ceva. Cauciuc, n-avea nimic acolo, nu era înverită, nu nimic. Era dezafectată din mulți ani. Dar cine era proprietar? Acolo unde a dus magazia acolo, și am înțeles că era pus abuziv, construit abuziv, ei pățim. Construit abuziv, dar hăt. Să nu exagerăm, că a început emisiunea. Cum fac și eu să vorbesc, domnul? A fost un incendiu
A fost un incendiu la Greci în august anul trecut și este trecută o adresă greșită. Strada Bisericii 56 în august când a fost incendiu. Da. Și este trecută greșit. Vorbiți cu șeful, că am fost și la primărie, nu există numărul ăsta. Strada Bisericii 56 e falsă. În Greci, da. Să iau legătura cu șeful și Deci este întocmit un proces verbal de constatare la incendiu, care e semnat Am înțeles, mai multe detalii nu vă pot explica. Așa. Dar vorbesc și întrebați-l cum pot oamenii ăștia, că au venit la dumneavoastră să văd, adresa aia e greșită, modificați, Ați primit un răspuns de la dânșe? Nu de la dânșe, la Tulcea ne dă și la București. Deci la București răspuns. Deci de la Ministerul de Interne primești și ce răspuns ați primit? Spune așa, dacă noi nu suntem proprietari pe adresa 56, nu se poate elibera un proces verbal. Întrebați-l cum pot ei adică să se ajungă să se modifice, că este o eroare pe care ați spus-o într-un document oficial. Ați înțeles, da? Hai că înțeles. O să vorbească cu șeful. Paguba era, ăla care a ars, era proprietatea dânsului. Asta e o mică șmecherie care e posibil să avem. Acasă, erați acasă când a luat? Nu, era la Tulcea. Era cineva la Brăila. Era cineva acasă? Nu. Și dumneavoastră ce reclamați, că nu înțeleg? Să se pună adresa corectă și să se stabilească că aia era proprietatea lui. Adresa corectă a locului incendiat. Locul incendiat nu este numărul 56, strada Bisericii 56? Nu există, vă puteți informa la primăria. Noi am vorbit cu secretarul primăriei și am dat adresa asta e corectă și adresa aceasta nu există la primărie. Acestea au fost informațiile pe care le-a primit cel mai sigur colegul nostru de la intervenție. Și este semnată de viceprimar, unul dintre ei viceprimar. Și șeful de post. Dar adresa nu există. Cum puteți dumneavoastră să vă informați de adresa exactă? Cum procedați? Dacă aflăm circumferința cercului de rază R mare, putem determina apoi aria pătratului circumscris, precum și derivata funcției prevăzute la punctul B. Am constatat că în acest caz pe care dumneavoastră îl documentați, este deschis un dosar penal pentru distrugere. Așa. Cine a deschis dosarul penal? Cine a făcut plângerea? Păi asta nu știu cine a făcut plângerea, pentru că eu nu am date din acest dosar. Ați făcut plângere la poliție? Un moment. Ați făcut plângere la poliție? Este deschis un dosar, da. E o plângere făcută la poliție. Și este acuzat, îl acuzați pe ăsta că a dat foc? Da. Îl acuză pe cetățeanul acela care a sunat la 112 că este cel care a dat foc. Asta conține plângerea, da. Nu mă interesează ce zice plângerea. Pe mine mă interesează că în această speță este deschis un dosar penal pentru distrugere în urma incendiului, a evenimentului produs în cursul anului trecut. Da. Așa. Și? Drept urmare. Da. Drept urmare. Pe această speță nu putem să venim să vă oferim alte informații, pentru că tot dosarul este la procuror și doar procurorul de caz este cel care poate dispune ce informații putem să dăm sau dacă putem să dăm informații. Păi informația care v-am cerut-o eu? Păi stați așa, ce informații v-am cerut eu? Și ce treabă are cu asta vă zic, dumneavoastră vă legați de un proces. Dumneavoastră mi explicați mie că de fapt nu puteți să-mi dați nicio informație. Asta mi explicați. Exact, asta vă explic pentru că conform... Așa. Păi eu dosarul penal, da, hai că vă explic eu, n-are nicio legătură. Dosarul penal ăsta este în legătură cu acțiunea de incendiere, da. Ori dumneavoastră în procesul verbal care este public și care este făcut de dumneavoastră în acel document. Nu, procesul verbal nu este făcut public, procesul verbal a fost întocmit la fața locului și predat într-un exemplar. Și nu este document secret. Da. Celui care a sunat la 112, respectiv proprietarul acelui teren care a anunțat incendiul, s-a dat, conform legii, un proces verbal operativ de intervenție, prin care acesta a luat la cunoștință de toate aspectele din
Bun, și la ce trebuia noi să aflăm astăzi de la dumneavoastră? Dacă adresa aia există sau nu există, dacă este fals sau nu este fals, dacă conține... Asta vă poate confirma. Cine? Cine? De la mine. Dar de la cine putem afla? Domnul Marin, vă rog. Acea adresă, da. Nu putem noi să vă confirmăm dacă se confirmă sau nu se confirmă, sau dacă în trecut așa era... Păi secretarul nu v-am explicat ieri, că am vorbit cu secretarul, nu există adresa asta. Nu există. Așa, sunt cuvintele dânsului, da. Ori dumneavoastră pretindeți că există. Păi pe ce vă bazați? Nu pretind că există, îmi cer scuze, nu... Dumneavoastră nu pretindeți nimic, sunteți purtătorul de cuvânt al unei taine, da. Dar, adică a nevorbirii, a necomunicării, da. Ce îmi comunicați, domnule? Îmi comunicați că nu puteți să-mi comunicați. Eu v-am întrebat. Este un dosar penal deschis... Păi n-are, domnule, treabă dosarul la penal, da. Dealul școlii din mijlocul comunei greci are o poziție strategică. În consecință, toți vecinii și-au extins proprietățile, care, cum a putut, în speranța că nu se bagă de seamă. Cadastrul sistematic și incendiul care a distrus coliba lui Marin Mocanu a dezvăluit obiceiurile de neam prost la care se pretau unii localnici, dornici de a stăpâni pământuri ce nu le aparțin. Asta este dealul școlii, da? Așa. De jur împrejurul lui sunt proprietăți. Da. Noi acum am descoperit că nu numai dânsii. Majoritatea și-au făcut un obicei să se extindă pe dealul școlii, care este proprietate privată, acum este luată în administrare de Ocolul Silvic pentru că au plantat pe el pini și nu știu ce. E proprietatea dumneavoastră, dar e în folosința Ocolului Silvic. Nu știu dacă trebuie să verific dacă nu cumva este luată chiar și nu numai în administrare. Dar toți s-au întins pe partea asta pentru că nu a fost păzit, nu a fost nimic și acum când am făcut noi înregistrarea sistematică și s-au făcut măsurători, s-a descoperit că nu se pupă ce au dânsi în acte cu ce este în realitate. Deci nu numai cazul dânșilor. Da. Deci toți s-au dus în sus și acum toți vor trebui ori să își revină la ce este în acte conform legii, ori să te pună o cerere eventual să cumpere prin licitație publică bucata aia de... Ei spun așa, familia Mocanu, Marin, că având în vedere acea amenajare a folosit pentru creșterea oilor, că ei, părinții lui, au avut contract cu comuna de livrare, mă rog, lână sau ce să dea brânză sau în fine. Corta terenului? Ei, da, cu CAP-ul. Acum va trebui să cu cooperativa. Aveți un astfel de contract la dumneavoastră? Document, adică probă. Aveți? Întrebarea este următoarea. De ce a luat foc? De ce a luat foc? Întrebați că era împrejmuit și era ilegal, dar era în ograda dânșilor. Dânsii erau plecați? Păi și atunci cine a dat foc acolo? Dar era perioada când erau cu canicula, cred că atunci a luat foc. Dimineața la 8:30. Dimineața la 8:30? Nu știu. Nu prea era caniculă. Deși bănuiesc că ați făcut o plângere undeva? Am făcut la poliție. Bun. Da. Ideea este următoarea. Deci nu există o adresă. Deci ce se zice în procesul verbal? Că i-au trecut adresa Strada Bisericii numărul 56. Nu știm cine le-a dat informațiile atunci a pompierilor. Da, este... Dumneavoastră povestiți aici de procesul verbal încheiat de Isu Măcina. Da. Nu știu, chiar nu știu, pentru că nu eram de față, recunosc. Ce vreau să vă spun? Adresa unde a avut loc acest incendiu este falsă. Nu există numărul 56. Așa mi-a spus domnul secretar. Că strada Bisericii numărul 56 unde a luat foc nu există. Păi, normal că nu există, că aia este o intrare către dealul școlii, cum îi spunem. Păi și de ce ați semnat? Că dumneavoastră ați semnat. Ați semnat pe un proces verbal care scrie adresa la care a avut loc incendiu este strada Bisericii numărul 56. Da, probabil am omis chestia asta. Deci ați fost neatent? Am înțeles. M-a interesat mai mult să văd de ce s-a întâmplat și cum s-a întâmplat. Bun. A ars și în curtea lui Marin sau numai pe terenul care este al primăriei?
doar terenul care este al primăriei. Uite, am vorbit cu cineva care a participat la intervenție și care mi-a spus că nu, a ars și în curtea lui Marin. Dumneavoastră ați fost acolo, ați văzut arsura sau nu ați fost? Domnul meu, dacă vreți, uite, eu n-am timp acum, da, dar dacă întârziați o oră... Întârzi și vă aștept, da. Vă duc la locul faptei ca să ne lămurim, ca să nu scrieți cine știe ce până. Vă aștept și vă mulțumesc mult pentru sprijin. Să trăiți. Da? Bine. Să trăiți, mulțumesc. Vicele pasează la pompierul de serviciu, pompierul înapoi la secretar, secretarul șută în ghereta jandarmului care o trimite drept pe masa șefului de post. De aici la procuror. Și de la procuror nu mai are unde, că au ieșit toți la pensie. Pare destul de limpede că cel care a contribuit la eroarea strecurată în documentele pompierilor ar putea fi viceprimarul care a participat la stingerea flăcărilor alături de șeful de post. Dar să nu știe el că nu există strada bisericii numărul 56 în Comuna Greci este lucru de mirare și care naște suspiciuni. Am adus aici la primărie, asta este o probă că exista construcția. Cum era ea? Că era o coceabă, că era pe jumătate dărâmată, dar exista și asta a ars. Ei, acum ăla, de ce s-a trezit suspiciunea la ăștia, la familia Marin? Pentru că Nedelcu a zis că e a lui construcția asta. Da, Nedelcu a zis că e a lui? Da. Și că cumva el și-a asumat faptul că incendiul a pornit din vina lui, că n-a fost atent, nu știu ce, așa spun ei. În procesul verbal este ștearsă, zice partea aia, în procesul verbal al pompierilor. Nu mai e trecut de partea aia, se vede că e ceva cam... Nu am văzut procesul. N-ați văzut, da. Domnul Privicea a semnat ca fiind conducător de da. Da, asta l-am adus ca să se vadă că exista construcția. Că nu că nu era, că era pe jos, nume construcția aici a ars, da. Dar de ce azi v-ați prins? De la ce foc? La 8 dimineața? Cine se... La 8:30 eram pe la monument. Că în perioada când a fost caniculă 41 de grade, în fiecare Sfântul Duminică eram aici, în caz de incendiu ceva, să plec. L-auto a prins, să plec rapid. Dar atunci a fost la temperatură mai așa, 8:30, când m-au sunat 1-2. Se vedea fund dincolo de deal și oare mai incendiu pe deal, nu mai e dincolo de deal, bănesc fibră gospodării, face curățenie pe curte. Sunt la oră sună telefon, 1-2, aveți incendiu acolo. Aveți incendiu, da. Și am plecat repede. Azi aici, mașină, singătoare. Dar oare cum a putut să ia foc dacă nu i-a dat cineva foc? Nu că n-am bătut vântul, că era periculos. Era periculos? Era periculos, da. I-au constatat pompieri. Și ăștia de la pompieri, când m-am dus acolo, e aici, că n-ai ars, domnule, nimic. Nu mi-a ars vegetație. Vegetație, da. Zicea sergentul la major, care era purtător de cuvânt, că nu, domnule, că n-a ars, așa scrie în procesul verbal, nu scrie că ar fi ars și vegetația la vecini, că e ars acolo. Acolo, Sibie, trebuia să bănesc. Deci că e gospodăria acolo. Da. Dar ăștia cred că toate astea sunt făcute să nu poată ei să devină proprietar pe acel loc pe care l-au folosit părinții lor, că au avut acolo oi. Și da, dar nu apare, pe rol apare terenul acolo, nu apare. Nu apare, nu. Dar dacă are el câțiva martori și dovedește că această clădire a existat și că ei au folosit-o înainte părinții și ei mai departe depozitau, ce depozitau ei acolo, știu eu, cauciucuri. S-ar crea un precedent, după aia când mai sunt cazuri prin sat, cu martori. Zicea domn primar că mai sunt cazuri de au intrat, adică partea aia fiind a unității administrative teritoriale, adică a primăriei, dar că de fapt primăria ar fi pierdut-o, că la un moment dat au devenit proprietari ăștia de la ocolul Silvic și că a făcut acolo pepiniere, cred, nu știu ce. Da, eram clasa în 79 din Ardeal, prințeleu din Greci, dar plecat cu cioplitura prin țară, prin Ardeal, prin Zalop, acolo și în Hunedoara, am venit în Greci. Deci dumneavoastră aveți mai mult sânge italian decât român. Și la 6-7 am pus peți acolo, pe deal. Da. Stați puțin, că de ce se dea Nedelcu foc? Că focul se extinsese și la el. Poate să ia foc casa. Păi da. Dar dacă ești pregătit și cu telefonul cu ăștia, băi, veniți, că la foc, dacă ești pregătit, eu nu cred. Nu cred că are inima aia sau sufletul la Nedelcu. Da? Nu. Înseamnă că ăștia s-ar bădea să minte, deci că e a doua oară când a luat foc asta. Nu știu cine minte. N-ai cum să Nu știu. Nu știm. Nu suntem judecători, nu suntem... Dar noi care ne cunoaștem între vecini, nu țin nici cu unul, nu țin nici cu altul. Da. Dar la sufletul și la inima pe care o are Nedelcu, nu cred că ar fi făcut așa ceva.
pare un băiat cum se cade. Nu pare, chiar este. Chiar este? Chiar este. Vezi? Atunci... Mocanu Marin nu poate încă deschide procesul de uzucapiune pentru că primăria nu și-a finalizat lucrările la cadastrul sistematic. De asemenea, Mocanu nu poate revendica documentele emise de Inspectoratul pentru Situații de Urgență pentru că adresa trecută în procesul verbal la care ar fi avut loc incendiul nu corespunde cu adresa proprietății sale. Și pentru că au făcut și o plângere penală la procuratură, nu mai pot obține nicio informație câtă vreme există un dosar penal în lucru. Un balamuc administrativ de care are parte nu doar comuna tulceană, ci toată suflarea omenească de pe întinderile patriei.